Ok, hei, salutare toată lumea, numele meu este Adi și bine v-am găsit la un nou videoclip de canal. Astăzi o să ne jucăm Survival Games alături de Alex pe Bad Lion. Salut! Mamă, deci nu știu de tine. Deja a De luat ce? Sabe, sunt în spatele tău. Am văzut. Textura probabil o să o aveți în descriere sau o să vă arăt pe la sfârșitul videoclipului. Dacă strângi are 100 de like-uri, gata. Da, dacă strângem 100 de like-uri, următorul o să facem collab cu Rafael, nu? Și să nu uităm. Bă, ia și armura asta. Stai că eu mergeam sus. Ai rută sau ce? Da. Mamă. Păi o luam... Stai că am ratat acesta. Bă! Și tu ai auzit? Da, am auzit că vine unul acum. Cred că s-a urcat ceva. Oricum lasă nebe, că oricum eu omorâm, frate, că ăștia mai mult dacă nu jocă în timp nu sunt buni. Și dacă noi doi avem... Ghiși ce s-am găsit. Nu cu Știam că acesta ăsta e tire bun. Eu nu știam. Nu îl știai? Nu știam de ruta asta. Eu aveam ruta pe la podul ăla, frate, imediat ce găseai, mai era și supli dropuri pe acolo, că pica, naibii. Și eram obișnuit cu ele, înțelegi? Hai să mai luăm ce poate găsim o sabie pentru tine, dacă ai. Mama. Wood. Am găsit un iron și un FNS. Ăsta au și a mine FNS, doamne. Bă, deci nu prea știu ce am cu Q ăsta, mă crezi? E un diamant și două bețe? Dacă am un diamant și două bețe? 3 diamante. Da? Da. Mamă! Le-am de la spawn. A picat 3 într-un chest să mă uit pe filmare. Da. Am găsit rod în sfârșit, omule. Nice. Da, bă, două bețe, încă un diamant. Ai, bă, frate. Ți-am găsit boost de iron, ți-am găsit boost de iron. Ia uite. Da, vai. Cadou de Crăciun, că nu mi-am dat nimic lui Adi de Crăciun. Încă. Da. Nu m-am gândit. Deci cred că o să iau ceva de moș cu aia, poate o fi un ban pe Hypixel. Deja a trecut Crăciunul și el nu mi-a dat niciun cadou. Da, noi filmăm episodul ăsta de... Noi avem episoadele astea de un an și ceva în calculator și chiar acum le punem pe YouTube. Da, vrei mâncare? Mâncare am. Să mă zic. Lasă pufuleții pe filmare, Adi. Ia pufuleți. Așa mi-e pufuleți, what the fuck. Bă, frate, la cum arată? Păi asta și că pufuleți pare să respectul meu. Stai puțin. Ia și o leacă albicioasă. Ai un iron? Ia. Ia, hai. Încă un iron, Adi. Deci nu știu știu. Uite, ia uite. Adi, în spate te rog frumos. Vine unul, fii atent. Asta, se cred că Adi verbe. Op, asta. Bă, ți-am urcat ironul ăsta, fii atent. Hai pe ăsta. Bă, frate, partea bună e că noi avem norul la săgeți. Hai în spawn că am... Păi cum o să-l... Stai, adică eu las muistul ăsta așa să se roage de mine să nu-l omor? Pe bune acum. Hai cerem și noi un paysave de 5 euro și îl lăsăm. Ce pay save, mă? Hai Kill că tai calea. De Adi, ți lasă dacă vrei. Montaj. Nice. Hai repede în spawn să... avea Iron Sword, tare. Ai ceva armură? Pentru tine sau? Da. Stai, tu ai cască de 5 sau? Ăsta n-avea ce split. Credeam că nu mă aud pe OBS. Haide. Da, pe ce vede meu? Mamă, deci mai suntem noi cu un timp. Hai, bun, hai repede. Păi nu cred că avem timp. Dacă e, să-i țin eu pe aia. Câte săgeți ai? Ai arc, tot? Am 2 săgeți. Băi, ești prost de ce spui de Iron în fața ta. M-am trecut de el. Da, fără mișto. Ia. Am văzut bunul de la aia din timp. Deci faza că ăla e nu știu, vrei fishing rod sau ai? Rod? Am rod. Dar faza e că nu prea știu. Crafting table, hai repede. Bă, ai grijă. L-am aruncat. Ai grijă. L-am luat. Mamă, frate, ce? Hai, Adi, lasă-mi mie dacă nu poți. Hai, du-te. Că vreau și eu să... Știi, lucrez la un montaj și vreau și eu. GG! Bă, prea easy meciul ăsta. Hai, ok, lume, cam acesta a fost episodul nostru de Survival Games. Aveți canalul său în descriere, stați să vă arăt textura, asta e textura. Ok, deci, da, eu am fost Adi alături de Alex, mulțumim de atenția acordată și ne vedem data viitoare. Bye, bye!